Las că comentez eu. Lasă, bă, nu, te rog eu, filmează telefonul tău. Da, nu mai am spațiu cu telefonul meu. Gata? Și începe meciul. Să vedem, Caunic este presat acolo, din prima. Portarul face o mică greșeală. Și se duce direct în out. Stai, ăștia în dreapta, așa, ok, bun. Să vedem. Pășpedeu, caută o pasă în față. Respinge Steluța, Salahori. O ia în mână. Da, oarecum. Am uitat cum cheamă pe ăla, Luca, nu? Ia. Deja s-a început în forță, să vedem. Caută un om de contact, dar... Vai, o dă direct în out de poartă. Nu reușește să ia mingea la timp. Să vedem. Un pressing acolo mic, un pressing foarte, foarte violent. Încearcă șutul și se duce în bară. Zile, cu mai tare. Cu cine? Nu răspunde. Să vedem, o pasă greșită. Încearcă șutul. Încearcă șutul și se pare că a scos-o portarul la timp. Reflexe bune. Să vedem. Suporterii încă se așteaptă, dar nu prea văd așa mulți. O pasă, o mică eroare, dar mingea este în aer. Și încearcă să respingă. Este în atac. Sunt Salahori în atac. Să vedem dacă Salahori o să poată să treacă de zid și în out. Nu au putut să spargă zidul. Luați Barroso, oameni buni. Dă-mi sufletul, bă, pe comentariul ăsta, bă. Dă-mi sufletul. Nu vezi că plictisit la de Bă, capul meu. zice Salahori. Da, hai, Salahori. Dar de data asta nu Salahori, este 11 Deu. Steluța încearcă o pasă către portarul avers. Hai, Sebi Pro. Să vedem, portarul în out de poartă. Da și mie niște faze, vă rog frumos. Să vedem, încearcă Vlad. Vine portarul. Vladu. Stați așa. Opa! Aproape. Am încercat să protejez cameramanul pentru că cameramanul nu moare niciodată. Să vedem. Mulțumesc. Încearcă acolo un pressing. Și-o bagă în out. Între timp a revenit portarul de la Steluță. De la Salahori. Salahori. Schimbare de portar. Este Horea. O prinde în mână. Incredibil. Încearcă acolo să treacă, dar nu reușește și încearcă să facă un dribbling. Vai, greșește fundașul. O scoate Caunic. Horea. O pasă în față. O pasă foarte bună și inteligentă. Încearcă să treacă de fundaș. Caută șutul. Și o respinge 11 Deu. Un contraatac eșuat din Și-o partea bagă în lor. out. Hai, belgeanii. Bate crețul. Din nou se încearcă o pasă și... Wow! Și într-un final a fost un gol. Gol! 1-0 Minutul 3. 4. În minutul 4, gol dat de Salahori. Să vedem. 11 de ori. 11 de Bă, dar ori. ce cu rezoluția asta, bă? E depus pe Insta, știi? E depus pe Insta. Da. Sau nu e depus pe YouTube. Bine. E depus pe Reel-uri, știi? Ăsta, portarul, o pasă greșită. Și se pare că arbitrii nu anunță hands. Mi s-a părut că a fost acolo un hands, dar nu este. Op! Wow! Este un foul. Galben! Și este free kick. Bă, nu e chiar galben, dar să vedem. Un free kick. Oare o să reușească să-l dea în poartă? Prinde în cadru cu poarta. Și Zidul. încearcă să o dea și este gol! Gol! Ce Bine! gol senzațional! 2-0 Salahori! Minutul 5. Ce gol frumos dat din free kick! Incredibil! 2-0 deja. Gol în minutul 5. Să vedem. Încearcă 11 Deul, contraatacul, dar sunt blocați de apărarea Steluței 10 Salahori, doamne. Să vedem. Încearcă Salahori. Deci confund numele între ei, doamne. Și cu mine astăzi, nu am băut Monster dimineață. Nu vă Așa. grăbiți. Încearcă un șut Și n-am prins-o pe asta. și nu a prins-o. Trebuia să se facă o preluare. Să vedem. Din nou Salahori încearcă un contraatac
Și, este un șut bun, dar... Și o bagă, dar nu este împoartă. suficient. Incredibil. Corner pentru Salahori. Să vedem, Salahori o să încerce să dea pe lângă Salahori în careul. Om celor liber. De la 11 de... Aproape! O respinge fundașul și încearcă din nou, o respinge iar fundașul și este out pentru Salahori. Încearcă iară șutul și este foarte aproape de gol. Și Se din schimbă nou- portarul. Din nou se schimbă portarii pentru Salahori. Să vedem. Se o bate să reușească corner. Salahori. Sau 11 de euro să facă un contraatac reușit. Încearcă șutul și o scoate portarul. Încearcă. Foarte aproape. Să vedem. 11 de încearcă contraatac. O pasă foarte bună în poziții viitoare în careul advers. Ce fază! Să vedem. Încearcă fundașul să treacă și scapă mingea. Să vedem. Salahori, o pasă bună, încearcă iară o pasă spre careu, încearcă șutul și se duce în out. Incredibil. Un șut prins foarte nasol, să vedem. Încearcă din nou portarul, dar nu reușește să ia nimeni acea minge. Balonul este în posesia Salahorilor, care conduc cu 2-0. Să vedem, încearcă o pasă viitoare bună și este gol! 3-0! Este un gol și este 3-0 Salahori în minutul 7 al meciului. 7 minute, 3 goluri. 3 și Incredibil. toți 3, doamne! 7 Se pare minute! că din nou se face o greșeală acolo. Salahorii pot profita de greșeala celor de la 11D. Să vedem, Salahori și o scoate portarul. Dar încearcă din nou Salahori și blochează fundașul de la 11D. Ce faze! La începutul acestui meci, 11D-ul erau aproape favoriții, dar se pare că Salahorii s-au descurcat mult mai bine și încearcă un șut, dar o prinde portarul. Să vedem, din nou, resping Salahorii. Din nou în posesia celor de la 11D. Ia în mână! Încearcă 11D să facă un contraatac, dar Salahorii chiar sunt foarte bune astăzi. Să vedem, caută o pasă bună, o pasă foarte bună, încearcă și prea tare acea pasă. Merge bine materialul astăzi. După primele 3 goluri, da, pot să comentez și eu mai bine, cameramanul se poate discuta mai bine. Încearcă iară 11D-ul, blochează mingea. L-a făcut Oreo! Să vedem, încearcă din nou și fundașul ia mingea. Este acolo creat o confuzie și încearcă să dea, scapă mingea. Wow, Și este un singur! contraatac. Încearcă singur să treacă și dă șutul! Și Aproape! Ce aproape! Dar a dat craci acum, să vedem. Încearcă să dea! Peste poartă, ce păcat! Dar foarte bun șutul. Mai dați din astea. Dragul meu coleg cameraman. Bine, măcar acum am ce să pun la editor, știi? Da. Încearcă Kaunic să treacă, dar nu reușește. Încearcă Salahori în contraatac. Să vedem, încearcă. Caută pasa. Salahorii sunt foarte calculați din ce se pare și încearcă să dea un șut. Greșește pasa, dar mingea le revine. 11D-ul respinge mingea și se pare că ei o să protejeze și este corner. Incredibil! Să vedem. Corner pentru 11D. Kaunic caută pasă cuiva. Să vedem ce face Kaunic. Și Puțin plecați înainte. era la Cristi, să vedem. Cristi, Kaunic, caută Kaunic, respinge și încearcă Cristi să treacă. Încearcă Cristi, dar resping Salahorii. Vai, a trecut printre 3 oameni în același timp. Incredibil acest băiat. De Și la este 11D. minutul 9. Scapă mingea în out. Să vedem. Salahorii. Încearcă Salahorii să treacă. Încearcă Salahorii și încearcă foarte aproape. Wow! Kaunic împinge mingea în out. Se joacă intens aici, umăr la umăr chiar. Să vedem. Kaunic încearcă o pasă și vine din nou la Salahori. Încearcă Salahorii să dea șut din nou. Și fundașul îi spinge, dar ajunge la 10F. Salahorii! Și o ia portarul. Respinge mingea din nou. Să vedem. Iar o să se încerce un șut. O pasă foarte bună. Nu pierde mingea deloc. Încearcă să dea un șut și vai, Ce dar pericol! Doamne! Este multă aglomerație acolo, dar portarul scapă de un gol.
și este out pentru 11D. 11D. Oh, și o pasă greșită. Minutul 10. Wow. 11. 11? Păi, gen, câte minute să aici și tu când spui minutul, puncte, gen te spui următorul, cum ar veni, următorul. Ok. Minutul 11. M-a zis colegul. Să vedem. Încearcă din nou o pasă, dar prea tare și ajunge la portarul advers. Să vedem. Încearcă Salahori. Dar se apără foarte bine, se pare, cei de la 11D. O pasă foarte bună și încearcă șutul. Wow! I-a dat schem și încearcă o trivela, dar nu reușește. Încearcă un bicycle kick Și intră. Ai, Cobra Kai. Poarta aproape goală și nu a reușit. Să vedem. Încearcă din nou o pasă, vai, și este o pasă foarte tare. Încearcă să dea gol, o respinge portarul și este corner pentru Salahori. Să vedem ce header va da pe ăsta. Să vedem. Salahorii sunt aglomerați. Se demarcă acolo. în teren? Nu sunt lăsați și este din nou corner. Se țin toți foarte bine. Încearcă din nou și încearcă să scoată de acolo. Încearcă șutul pe lângă poartă. Sânge. Să vedem din nou portarul la 11D. Încearcă o pasă bună lui Cristi, care încearcă să treacă de doi fundași. Să vedem, Cristi caută o pasă unui coechipier de-al său. Oare Cristi va reuși să treacă de ei? Cristi! Vai! Este blocat și este Mai măi moleacă out de poarta. poartă, se pare. What the fuck? Cine bate? Am crezut că este corner inițial, dar nu este out de poartă. Am crezut că este Să hands. vedem. Respinge portarul foarte bine și la timp. Se joacă handbal aici. Portar la portar. Salahori blochează șutul cei de la 11D. Dubla a doua. Salahori încearcă șutul. O preluare foarte bună. Sper că avem un brazilian pe aici și încearcă șutul. Wow! Și scoate Vlad. Să vedem. Out pentru Salahori. E corner. Trebuie să fie... Sau da, corner. Încearcă. Se pune bine Cristi în fața omului de la Salahori. Încearcă Cristi, încearcă să treacă, încearcă și nu reușește, sunt prea mulți. S-a paracat Să autocarul. vedem. Și se pare că au greșit. Nu, Salahori aproape că au recuperat mingea din nou. Să vedem, Vlad. Pasă la... și se pare că greșește pasa. Caunic încearcă să se apere. Caunic caută pasă cuiva și trece de fundaș, se duce Caunic spre careul advers, încearcă șutul, dar Este fundașul a luat-o interceptat. și Au! încearcă să se ducă Caunic încearcă șutul și este respins de Salahori. Belgiu, omul e prea bun. Să vedem, încearcă Cristi șutul. Bombează! Un șut foarte bun, dar a dat prea tare. Minutul 14. Să vedem. Și au lăsat omul gol acolo, dar o preluare greșită. Wow! Se pare că sunt proteste la ambele echipe în urma. Wow! Situația este foarte tensionată între cele două echipe. Încearcă să dea Salahori din nou, dar 11D-ul respinge mingea în out. Se vede clar că 11D-ul nu este mulțumită de prestația lor și încearcă acolo o pasă, dar direct la portar. Să vedem. Cristi, o preluare foarte bună. Încearcă să tragă de fundaș din nou. Ai. Încearcă șutul, dar este blocat. Salahorii fac zidul verde. Salahori parchează autocarul în poartă aproape. Încearcă Caunic, dar este acolo o leacă de tackle. Cărămidă cu cărămidă. Încearcă Caunic din nou. Și se pare că de fapt este mingea pentru Salahori. Încearcă Caunic, încearcă cei de la Salahori, încearcă Salahori să dea gol. Să vedem, oare va reuși acest om să dea gol? Nu, este prea multă lume de la 11D. Încearcă golul acolo, dar nu reușește. Caunic se bagă tare și se pare că mai încearcă un Salahori să dea gol. Și o scoate în out. Este out. Să vedem dacă Salahori o să mai poată da un gol. Încearcă Salahori! În fața porții! Ai! Portarul.
Încearcă 11-deul, dar Salahuri pur și simplu au stamină foarte mare și se pot și apăra, pot și alerga, se pot duce în atac. Trec printre 3 oameni, încearcă Cristi! Și-o dă peste, din păcate. Încă 5 minute din acest meci rămase. În fine. Să vedem. Încearcă Salahuri. Un gol, o pasă aproape bună, dar nu reușește, încearcă Cristi. Bine portar. Să vedem. O pasă greșită din partea portarului și este out de poartă. O dată la spectatori, ca să obțin o leacă mână, să o semneze, știi? Da, vor să treagă o leacă de timp, conduc cu 3-0. Minutul Să vedem, 16. încearcă din nou Salahuri, dar fundașul o ia de data asta, încearcă un contraatac, este blocat. Să vedem Cristi încearcă să treacă printre 3 oameni, dar nu reușește fundașul, încearcă ca unic să treacă, are avantajul la physical și este out. Încearcă foarte bine, dar portarul o ia la timp. Să vedem. Interceptată. Dar nereușită. Apără acolo, dar Băgat un out, din pare păcate. că este out, da? Se pare că dă șutul în dreptul. O reacție bună din partea lui Vlad. Minutul 17. 3 minute rămase. Oare vor reuși să egaleze? 3 goluri în 3 minute. Și se pare că este în... Ce? A? Ce-a fost? A fost gol. Nu a fost gol. A fost o eroare din partea arbitrului, colegul nostru arbitru. Vai, și ce minge în aer. Take off. Dar încearcă Salahuri și se împiedică acolo. O ocazie pentru Șpede să evit și peste poartă. Ai de capul meu. Se cam pare că până la urmă Salahuri vor câștiga acest meci. Dar 11 mai are încă o șansă cu celelalte 2 clase din grupa în care sunt. Să vedem. Încearcă acolo 11-deul, dar Salahuri pur și simplu se apără prea bine și încearcă șutul. Și-o dau un out. Out pentru Salahuri. Minutul 18. 2 minute rămase. Arbitru. Edi. 2 minute. Să vedem, încearcă Salahuri să dea șutul și este acolo o miscommunication. Dar să vedem, mingea revine la Salahuri. Salahuri o pasă foarte bună viitoare, dar se duce în out. Să vedem, 11-deul mai caută disperată o șansă pentru golul 1 al lor. Să vedem. Și se bagă acolo, forță și oare vor putea? Nu! Cea mai mare ocazie pentru 11 a fost în această situație, dar nu au putut. Să vedem, încearcă acolo, dar o ia fundașul, încearcă din nou 11-deul și este șut. Vai! Dar încearcă din nou și este out de poartă. Minutul 19. O ocazie mare pentru 11, dar a fost ratată din păcate. Să vedem. O pasă apropiată. Se pare că vine cineva, dar Salahuri scapă. Încearcă acolo o pasă și încearcă de fapt șutul și se duce în out. 3 goluri în 60 de secunde, oare este posibil? At this point nu cred că mai este sigur, dragul meu coleg, cameraman. Acolo o greșeală din partea fundașului, dar își revine. Încearcă să o scoată. Să vedem, Cristi încearcă să treacă de 2 oameni, dar Salahuri pur și simplu sunt prea buni. Și o ia portarul. Meciul este aproape gata. Să vedem dacă 11-deul mai poate să dea un gol. Și este out. Este out pentru 11D. Să vedem, 11D caută acolo. Disperată, o șansă. Trece printre 2 oameni. Încearcă să treacă. Este o dă în față. pentru Cristi, care duce în careu și încearcă să dea gol ca unic. Scapă mingea. Cea mai mare ocazie pentru 11D și este de apa sâmbetei. Minutul 19. Încă 1 minut până se încheie meciul. 50 de secunde rămase. O pasă greșită, dar o interceptează 11-deul. Din nou, o pasă greșită. O interceptare greșită. Încearcă șutul și vai! Touchdown! Vai, s-a dus peste Minge! școală. Vă rog frumos, după meci, să o luați înapoi. Exact. O să ducă imediat cineva după minge. Încearcă acolo o pasă spre poartă, dar nu reușește. O ia portarul. Încearcă un șut, dar Salahuri încearcă... Bombează! 4-0!
1-0 Salahuri și finalul Minutul meciului. 20. Felicitări! Incredibil. Măcelul!